Să luăm aminte, zisa Domnul către ucenicii săi, voi sunteți lumina lumii. Nu poate o cetate aflată pe vârf de munte să se ascundă, nici nu aprind făclie și o pun sub obroc, ci în sfeșnic și luminează tuturor celor din casă. Așa să lumineze lumina voastră înaintea oamenilor, încât să vadă faptele voastre cele bune și să slăvească pe Tatăl vostru cel din ceruri. Să nu socotiți că am venit să stric legea sau prorocii. N-am venit să stric, ci să împlinesc. Căci adevărat zic vouă, înainte de a trece cerul și pământul, o iotă sau o cirtă din lege nu va trece, până ce nu se vor face toate. Deci, cel ce va strica una din aceste porunci foarte mici și va învăța așa pe oameni, foarte mic se va chema în împărăția cerurilor. Iar cel ce va face și va învăța, acesta mare se va chema în împărăția cerurilor.